Emisiunea Cine a fost o dată în Gorj din această seară se adresează telespectatorilor cu un subiect foarte, foarte important. E vorba despre personalitatea generalului Gheorghe Magheru, unul dintre cele mai importante personaje din istoria Gorjului și istoria națională. Suntem la Muzeul Județean Alexandru Ștefulescu, unde ultimul descendent al acestei familii, domnul inginer Vlad Magheru, a făcut o importantă donație care în Muzeul Județean se numește chiar Zestrea Magherilor. Începem discuția noastră cu domnul inginer Vlad Magheru, spuneam ultimul urmaș al familiei Magheru, cu o primă idee legată de această expoziție, de această colecție pe care ați donat-o Muzeului Județean. Cum v-a venit ideea și de ce la Muzeul Județean Alexandru Ștefulescu? Fără pregătire, că cum mi-a venit ideea, mi-e greu să spun acum. În orice caz, este rezultatul cazurilor și a avânturilor pe care le-am avut de o viață întreagă. Eu am început să mă ocup mai puternic de familia Magheru, de strămoșii mei, după ce m-am însurat a doua oară, deci în 1974. Sunt vreo 36 de ani de când mă ocup cu magherii și mi-am dat seama că mă ocup de cultul eroilor. Avem Asociația Națională a Cultului Eroilor, care este una oficială, deci e moartă spiritual, adică iubirea e moartă. Pe când dacă o cultivăm cultul eroilor cu inima în mod individual, aceasta este singura posibilitate ca să fie vie. Și mi-am dat seama de treaba asta după un timp, de ani de zile după ce am început să mă ocup de familia Magherilor, care pot să spun că majoritatea zdrobitoare sunt morți. Deci m-am ocupat de morți. Dar de eroi. Dar de eroi, da, eroi, calea eroilor care ne-a fost donată de maestru Brâncuș și el a dorit același lucru, nu numai să călcăm pe calea eroilor, ci să și practicăm cultul eroilor în mod individual, pentru că este singura posibilitate de a fi vii cu adevărat, să nu trăim de formă. Domnule inginer, dumneavoastră aveți în spate, sunteți octogenar acum, duceți de ani de zile, spuneam, această luptă pentru a face din nou cunoscută această familie care a jucat un rol deosebit în istoria Gorjului și a țării. Așa e. Haideți să prezentăm telespectatorilor noștri, cei care vă cunosc mai puțin, o genealogie a familiei dumneavoastră, de unde vă trageți pentru a se lămuri, să spunem așa, a ști cum sunteți ultimul descendent al acestei familii. Din nefericire ultimul descendent, am spune noi. Eu aș zice că nu e din întâmplare, căci nimic nu este întâmplător și totul este trecător. Dar în această lume trecătoare, noi trebuie să ne sprijinim pe lucrurile netrecătoare. Este un contrast care e destul de logic. Da. Deci eu sunt Vlad, ultimul magher, și mi-amintesc de Vlad, primul magher, Vlad Mager, care a descălicat înainte de 1665, când apare prima dată într-un act, a descălicat din Vidra comunei Comuna Vârfurile. Îi se spune Vidra Hălmagiului. Da. Mă gândesc că a fost călare când a trecut munții. Desigur că n-au pornit toată grupa deodată,
ci pe rând, ca să nu bată la ochi, la stăpânire. Iar când s-a apropiat de munte, m-am gândit că trebuie că s-a întâlnit și cu un ghid care să-i ajute. S-au întâlnit toți acolo în grup și au trecut munții, cred că cu un ghid sau cu un cioban care a mai trecut pe acolo. Și așa au reușit să treacă foarte bine munții și s-au oprit în comuna care a fost Zorilești, unde n-au putut să se stabilească și au trecut mai departe. N-au putut să cumpere pământ în Zorilești, deci aveau și bani la ei. Da, proveneau dintr-o familie cât de cât înstărită, se pare că totuși nobili ardeleni. Nobili. Aveau diplomă de nobilare, pentru că au luat parte la niște lupte și așa au fost răsplătiți. Deci această diplomă de nobilare a fost dublată de un teren ce l-au primit ei ca răsplată. Da, și au venit, până la urmă s-au stabilit în Gorj, în zona Comunei Albeni de astăzi, unde și Cărbuneștiul de astăzi, Târgu Cărbunești, toată această zonă a aparținut secole, putem să spunem, de-a rândul familiei Magheru. Da, trebuie să adaug că și la Bârzeiu de Gilort și pe la Câlnic și Ciocadia, mai târziu Cojani, a cumpărat generalul pe la 1835 moșia Cojani, și am spus Ciocadia și... Da, toate aceste zone au fost la un moment dat în proprietatea familiei Magheru. Sau o parte din ele. Mulți reprezentanți ai acestei familii au jucat un rol deosebit până la generalul Magheru. Deci au fost și alți reprezentanți care au avut un rol deosebit în istoria zonei. Da. Pot să amintesc aici de frații magheri care au fost uciși, care au trecut să ajute la răscoala lui Horia. Fiind prinși, au fost executați. Deci nu rupseseră legăturile cu Ardealul Nu se definitiv. rupsese legăturile, da. După aceea a fost unul Șerban Magheru, care a murit în urma luptei de la Preajba, pe la 1770. Da, în războiul ruso-turc, în contextul acelui război, el se va acoperi de glorie. A fost un erou, dar a murit în bătălia de la Preajba. A primit o rană din care i s-a tras moartea. Acum poate mă ajutați cine a mai fost acolo? Venim acolo? La începutul secolului al XIX-lea, când avem un alt Șerban Magheru, așa, cel care a avut după aceea ca urmași pe cei doi frați de data aceasta care s-au... Ioniță și Gheorghe. Da, Ioniță și Gheorghe Magheru. Bine, acești urmași ai lui au fost urmași înfiați, practic, pentru că erau copiii fratelui său, da. Ioan. Așa. Cei doi se vor remarca, deci Ioniță Magheru și fratele său, Gheorghe, se vor remarca mai întâi în Revoluția de la 1821. Tudor Vladimirescu, da, unde n-au luat parte la lupte, dar au strâns arme de la populație și de la... Da, există chiar o legătură de rudenie, cum se spunea atunci, între Ioniță Magheru și Papa Vladimirescu, fratele revoluționarului. Așa este. Urmăm după aceea, deci mergem mai departe și avem cariera de excepție a generalului Gheorghe Magheru, care s-a remarcat cu diverse ocazii în tot secolul XIX. Practic, secolul al XIX, la nivel de țară, este marcat de personalitatea lui Gheorghe Magheru. Ce ne puteți spune? Ce momente v-au rămas în minte din această carieră de excepție? Înainte de a răspunde, vreau să spun că prin multitudinea de fapte patriotice pe care le-a făcut
Gheorghe Magheru, putem să-l considerăm ca părinte al statului român modern. Iar statul român modern are la bază 3 eroi. Tudor Vladimirescu, cu jertfa de sânge, Gheorghe Magheru, care a fost erou al luptelor, iar colonelul Alexandru Ioan Cuza, care a fost întruchipare a noului stat unit, România. Da, Principatele Unite, Moldova și Muntenia. Așa, și care a fost un erou al organizării noului stat. Deci acești 3 eroi stau la baza statului român modern. Eu cred că nu e nicio greșeală dacă afirm acest lucru. Și acum ați zis dumneavoastră... Ce momente v-au rămas în minte din această carieră? Dumneavoastră a studiat foarte atent viața și a generalului și a tatălui dumneavoastră, profesorul Ion Magheru, dar o să revenim asupra dânsului. Da. Haideți să vorbim de general acum. Da. Păi generalul trebuia să intre în armata regulată pe la 1830, după 1830, când s-a înființat. Dar pentru că nu a primit un grad corespunzător și Solomon, sau care era, da, Ion Solomon, a primit grad de major, el a spus, mergeți voi liniștiți că eu intru în viața civilă, și s-a remarcat și acolo, ca judecător, ca primar și la urmă a fost și prefect de Românați. Da, un județ care e undeva în sudul Doljului, de astăzi era plasat. Da, practic. Și a fost cel mai drept prefect din țară cunoscut, pentru că acest om era un om drept, un iubitor de adevăr și de dreptate, care s-a remarcat peste tot pe unde s-a dus ca o personalitate deosebită. Am putea spune că nu întâmplător, Revoluția de la 1848 a izbucnit chiar în județul Romanați, unde generalul era ispravnic. Nici de cum nu era întâmplător, că a încercat în mai multe locuri, dar a reușit doar în județul Romanați. Pentru că el a sprijinit Revoluția, cu alte cuvinte. Precis, că nu mai știm exact condițiile de atunci, dar în mod cert, pentru că Magheru era ocărmuitorul de prefectul de Românați. Și acolo a reușit Revoluția foarte ușor, fără nicio împotrivire. Cum s-au adunat acolo la